Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de salată cu piept de pui și porumb. Pentru rețeta de azi avem nevoie de un piept de pui fiert, 6 castraveți murați, 150 de grame de porumb fiert, 3 linguri cu maioneză, sare și piper. Pentru rețeta de maioneză de casă aveți link în descriere. Tăiem pieptul în cubulețe. Dăm pieptul de pui deoparte și ne ocupăm de castraveți. Îi tăiem în cubulețe. Am terminat de tocat ingredientele și acum peste pieptul de pui punem porumbul, castraveții pe care îi vom presa un pic cu mâna să mai iasă surplusul de lichid. Amestecăm ingredientele. Adăugăm sare și piper după gust. Și amestecăm bine. Acum adăugăm maioneza. Și amestecăm din nou. Salata de pui cu porumb este gata. O punem la frigider pentru minim o oră, apoi o putem servi. Vă mulțumesc că ați urmărit această rețetă. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube.